Să prindem nu știu ce găini de rasă, să le băgăm în cușcă. Luăm cocoșul ăla de acolo? Mă, dar nu mușcă, nu de la ochi. Hai, iubita mea! Nu. Stai, fă, du-te! Eu am luat viteză când am auzit că avem de prins găinile Magnina. Hai! Găini, să vezi ce mă alerg acum. Nu, dar nu mi-e frică. Nu-ți face nimic. Stai, fă! Brandele, ți-a rupt toată cușca asta. N-am văzut cușca, că mă uitam numai la găină. Și am luat cușca, așa am rupt toată cușca la om și ce crezi că era în cușca aia? Așa, o tufă de urzică. Uite, și a căzut deasupra la o cusca care era așa rotundă și l-a făcut un triunghi. Vă jur că cușca era triunghi. Se uita băiatul ăla de la găină așa. Adică, vai! Deci când m-am ridicat de acolo, de nervi, nici nu mi-am dat seama că m-am urzicat. Vai!